crezând că ziua de apoi a întârziat pe drum. Vom cânta împreună, soră. La miezul nopții va veni Iisus copac domnul și vai de ce cel va găsi pierdutul sufletul. O lume asta de nevoi cum a urmit acum. Dragii mei, haideți să deschidem Biblia la Evanghelia după Matei, la capitolul 24 și începând cu versetul 36, vom citi mai multe versete care conțin cuvintele Mântuitorului iubit, Domnul Iisus Hristos. Pagina în Biblie 953. Despre ziua aceea și despre ceasul acela nu știe nimeni, nici îngerii din ceruri, nici Fiul, ci numai Tatăl. Cum s-a întâmplat în zilele lui Noe, ai doma se va întâmpla și la venirea Fiului Omului. În adevăr, cum era în zilele dinainte de potop, când mâncau și biau, se însurau și se măritau, până în ziua când a intrat Noe în corabie și n-au știut nimic până când a venit potopul și a luat pe toți, tot așa va fi și la venirea Fiului Omului. Atunci, din doi bărbați care vor fi la câmp, unul va fi luat și altul va fi lăsat. Din două femei care vor măcina la moară, una va fi luată și alta va fi lăsată. Vegheați, dar pentru că nu știți în ce zi va veni Domnul vostru. Să știți că dacă ar ști stăpânul casei la ce strajă din noapte va veni hoțul, ar veghea și n-ar lăsa să-i spargă casa. De aceea și voi,
Fiți gata, căci Fiul omului va veni în ceasul în care nu vă gândiți. Care este deci robul credincios și înțelept pe care l-a pus stăpânul său peste ceata slugilor sale ca să le dea hrană la vreme mea pohotărâtă? Ferice de robul acela pe care stăpânul său la venirea lui îl va găsi făcând așa. Amin. Vă rog să luați loc. Dragii mei, permiteți-mi să vă salut pe toți cu harul, cu pacea Domnului Iisus Hristos. Ne bucurăm de prezența fiecăruia dintre dumneavoastră. În seara aceasta, așa după cum ați văzut pe invitație și până astăzi, la o anumită oră, când am aflat că totuși fratele Nelu Brie nu va putea veni datorită unor motive familiale, eu am înțeles, n-am putut să spun mai mult, știu că de multe ori în unele situații familia este mult mai importantă. Dumnezeu l-a binecuvântat pe fratele Nelu și pe soția lui Laura, acum cu o fetiță, i-au așteptat, aș putea spune, zeci de ani și datorită acestor motive a trebuit să rămână. Domnul să binecuvânteze familia aceasta. Fratele Nelu întotdeauna a fost cu noi, el este unul din prietenii mei buni, un om de care Dumnezeu se folosește în vremea aceasta și vă spun, m-am bucurat și mă bucur foarte mult pentru el că poate să vadă un urmaș. Harul Domnului să fie peste soția lui și peste fetița lor. Și ziceți, amin. Spunea fratele Nelu, cu siguranță, când se ivește ocazia, am să vin să fiu împreună cu dumneavoastră. În seara asta mie îmi revine o misiune mai dificilă, atunci când știi că vine cineva și trebuie să predice și aștepți, nici mie, nici oricărui păstor nu-i chiar atât de simplu, însă până la urmă, noi trebuie să facem lucrarea lui Dumnezeu și eu mă rog Domnului să mă însoțească în această seară în vestirea unui mesaj. Consider că Dumnezeu mi-a pus pe inimă pasajul acesta, meditam asupra lui, oarecum încercam tot felul de variante să citesc alt text până la urmă, însă acesta a fost primul text care mi-a venit, primul mesaj astăzi când am aflat că va trebui să vestesc cuvântul lui Dumnezeu. Pasajul acesta vorbește despre unul din evenimentele importante spuse de Scriptură, spuse de Domnul Iisus Hristos. Venirea Domnului Iisus, mai bine zis revenirea Lui, nu este o poveste, ci este o realitate spusă de Domnul Iisus Hristos, predicată de Sfinții Apostoli. Și de 2000 de ani, adevărații creștini așteaptă revenirea Domnului Iisus. Nu peste multă vreme vom sărbători mărețul eveniment al morții și învierii Domnului Iisus Hristos. Ca mai apoi Fiul lui Dumnezeu, stând împreună cu ucenicii săi, în ziua înălțării sale, ei stăteau de vorbă cu El. Doreau să afle cât mai multe despre momentul acela când va instaura din nou împărăția și în momentele respective are loc acest eveniment al înălțării Domnului Iisus Hristos. Și fiecare dintre dumneavoastră știți de ispas, știți de sărbătoarea aceasta pe care creștinii o țin cu 10 zile înainte de sărbătoarea pogorării Duhului Sfânt. Și observați în Cartea Faptele Apostolilor, nouă ni se spune despre faptul că atunci când Fiul lui Dumnezeu s-a înălțat la cer, acei bărbați galileeni, apostolii și oamenii care îl iubeau pe Domnul Iisus Hristos, priveau spre cer, spune Faptele Apostolilor, capitolul 1 de la versetul 9, după ce au spus aceste lucruri, pe când se uitau ei la el, s-a înălțat la cer și un nor l-a ascuns din ochii lor.
Și cum stăteau ei cu ochii pironiți spre cer, pe când se suia el, iată că li s-au arătat doi bărbați îmbrăcați în alb și au zis: bărbați galileeni, de ce stați și vă uitați spre cer? Acest Iisus care s-a înălțat la cer din mijlocul vostru va veni în același fel cum l-ați văzut mergând la cer. E, vedeți dumneavoastră, acești oameni care au văzut înălțarea Domnului Iisus, au putut auzi din partea celui înger trimis al lui Dumnezeu că va veni o zi când Iisus va reveni. Apostolii au mers, au propovăduit Evanghelia și oamenii care au crezut cuvântul lui Dumnezeu, care l-au primit pe Domnul Iisus Hristos, a avut în inima lor, în sufletul lor, dorința asta de a se reîntâlni cu Domnul nostru Iisus Hristos. Când apostolul Pavel a predicat Evanghelia celor din Tesalonic, una din, așa cum se spunea aseară, primele epistole scrise de apostolul Pavel, acești oameni care l-au primit pe Domnul, ni se spune în 1 Tesaloniceni, capitolul 1, în versetele 9 și 10, aceste cuvinte atât de frumoase, atât de clare despre această biserică, că cei înșiși istorisesc, spune 1 Tesaloniceni, ce primire ne-ați făcut și cum de la idoli v-ați întors la Dumnezeu ca să slujiți Dumnezeului celui viu și adevărat. Și observați, și să așteptați din ceruri pe Fiul Său, pe care L-a înviat din morți, pe Iisus, care ne izbăvește de mânia viitoare. Observați acești oameni care au primit cuvântul, puneți-vă rog și versetul 6, care ne spune atât de clar, nu te lăsa Saloniceni, și voi înși v-ați călcat pe urmele mele și pe urmele Domnului, întrucât ați primit cuvântul în multe necazuri, cu bucuria care vine de la Duhul Sfânt. Acei oameni care au primit cuvântul lui Dumnezeu au știut într-un mod foarte clar că într-o bună zi Domnul Iisus va reveni. De 2000 de ani, aproape 2000 de ani, adevărații creștini așteaptă revenirea Domnului Iisus. Vă mai spun un text din Scriptură, din cartea Apocalipsa, când Ioan, ucenicul iubirii, a fost exilat pe insula Patmos. Acest om a avut harul din partea lui Dumnezeu să primească o revelație deosebită, o revelație pe care noi o vedem consemnată în această carte numită Apocalipsa. În capitolul 1, în această carte, citim la un moment dat că Domnul Iisus Hristos îi se prezintă acestui om. Și omul acesta scrie despre Iisus în capitolul 1, versetul 7, iată că El vine pe nori și orice ochi îl va vedea și cei ce l-au străpuns și toate semințiile pământului se vor boci din pricina lui. Da, amin. Eu sunt Alfa și Omega, începutul și sfârșitul, zice Domnul Dumnezeu, cel ce este, cel ce era și cel ce vine, cel atotputernic, mărească-i se numele în vecii vecilor. Dragii mei, Domnul Iisus Hristos a promis că va reveni și adevărații creștini așteaptă această reîntâlnire cu Domnul Iisus Hristos. Apostolul Pavel vorbea despre ea și spunea că unii vor fi transformați la o clipeală din ochi, iar cei care au adormit vor fi schimbați. Și citim, dacă vreți, în 1 Tesaloniceni, în capitolul 4, și doar aici, 4, de la 14, citim în jos câteva versete ca să vă fie clare aceste lucruri. Uitați-vă cum sună aici cuvântul lui Dumnezeu, căci dacă credem că Iisus a murit și a înviat, credem și că Dumnezeu va aduce înapoi împreună cu Iisus pe cei ce au adormit în El.
iată, în adevăr ce vă spunem prin cuvântul Domnului, noi cei vii, care vom rămâne până la venirea Domnului, nu vom lua-o înaintea celor adormiți, căci însuși Domnul, cu un strigăt, cu glasul unui arhanghel și cu trâmbița lui Dumnezeu, se va coborâ din cer și întâi vor învia cei morți în Hristos. Apoi, noi cei vii care vom fi rămas, vom fi răpiți toți împreună cu ei în nori, ca să întâmpinăm pe Domnul în văzduh și astfel vom fi totdeauna cu Domnul. Aceasta a fost, este și va fi speranța adevăraților creștini. Un slujitor mare pe care l-a avut omenirea Han, când intra cineva în biroul lui și închidea ușa, putea citi în limba engleză aceste cuvinte, perhaps today, adică poate astăzi. Și mulți îl întrebau, dar ce înseamnă cuvintele acestea, la care acest om spunea, poate astăzi revine Domnul meu, poate astăzi vine Domnul Iisus Hristos. Noi toți suntem aici, locuim în acest ținut, Maramureșul istoric, și oamenii se salută cu aceste cuvinte frumoase. Lăudăm pe Iisus și răspundem, în veci să fie lăudat. E drept că merită. Dar vedeți dumneavoastră în ce privește pregătirea noastră pentru întâlnirea cu Domnul Iisus Hristos. Dacă eu pun o întrebare, cum stăm? Cum ne pregătim noi pentru revenirea Marelui Stăpân? Vedeți, Domnul Iisus Hristos spunea în fața oamenilor din vremea Lui. Și astăzi cuvintele acestea ne sunt spuse nouă. Celor care am ascultat pasajul acesta, e cu cuvintele acestea sunt cu litere roșii aici în Biblia pe care eu o am. Și observați dumneavoastră în toate acestea, Domnul Iisus Hristos prezintă revenirea Lui și spune acestor oameni că în preajma revenirii Lui se va întâmpla ceva asemănător cu ce s-a întâmplat în zilele unui personaj pe care Biblia ni-l prezintă într-un mod deosebit în cartea Începuturilor, în cartea lui Noe, în cartea Genesa, când e vorba de omul acesta Noe. Vă rog, observați aici, avem câteva lucruri despre Noe, despre generația lui și toate lucrurile care s-au întâmplat atunci, în preajma venirii potopului, Domnul Iisus Hristos spune aceleași lucruri, același mod de viață, aceeași trăire, aceeași umblare va fi și la oamenii din generația aceea dinaintea revenirii Fiului lui Dumnezeu. Mesajul pe care doresc să-l transmit în seara asta, la această evanghelizare am căutat să-i dau un titlu. Și titlul pe care l-am dat este o generație de oameni cu care seamănă generația noastră. O generație de oameni cu care seamănă generația noastră. Observați cuvintele acestea pe care noi le citim în primele versete din capitolul 24, de la versetul 36 pe care le-am citit, spune Domnul Iisus cum s-a întâmplat în zilele lui Noe. Ai doma! Adică la fel se va întâmpla și la venirea Fiului Omului. Acești oameni au făcut câteva lucruri. Au trăit într-un anumit mod. Au avut un anumit stil de viață. Au avut plăcerile lor, au avut direcția lor, au conceput ei viața cum au gândit că este mai bine. Însă e trist din ceea ce ni se spune aici, că în momentul venirii potopului i-a prins pe nepregătite. Acești oameni până la urmă au pierit și auziți cum spune Biblia despre ei, când apostolul Petru
scrie această carte numită Epistola sobornicească a lui Petru, a doua epistolă, și cuvântul Scripturii spune în capitolul 2, de la versetul 5, 2 Petru 2 cu 5, dacă n-a cruțat el lumea veche, ce a scăpat pe noi acest propovăduitor al neprionirii, împreună cu alți 7 inși, când a trimis potopul peste o lume de nelegiuiți. Ei, observați dumneavoastră, în momentele respective, a scăpat cineva, a scăpat Noe și au scăpat cei din familia lui. Adică au scăpat acei oameni care au fost receptivi la mesajul lui Dumnezeu. Au scăpat acei oameni care au fost deciși să asculte de cuvântul lui Dumnezeu. În seara asta, eu aș vrea să prezint generația asta de oameni din vremea lui Noe. Să vedem ce i-a caracterizat, să vedem unde au greșit, să vedem cum s-au comportat. Iar noi, generația asta, care poate să vadă oameni care se comportă la fel ca și aceia de atunci, dacă în seara asta vom înțelege că pentru toate astea au plătit scump și până la urmă Biblia spune au pierit, noi să învățăm de la ei să nu comitem aceleași greșeli, să nu facem aceleași lucruri, ci începând cu ziua de astăzi, ați observat clar din cântarea pe care am pus-o să cântăm. Ea de altfel anticipa mesajul acesta. Cântarea aceasta care ne spune despre revenirea Domnului Iisus Hristos. O lume asta de nevoi cum a orbit acum, crezând că lumea de apoi a întârziat pe drum. Ei, câți oameni în zilele noastre nici nu mai țin cont că Iisus trebuie să vină. Unii spun exact cum zice Apostolul Petru când scrie această a doua epistolă în capitolul 3 și uitați-vă începând cu versetul 1, citim aceste lucruri și de multe ori întâlnim asemenea păreri, de multe ori auzim oameni care spun ca și cei despre care Petru subliniază cu atâta claritate, 2 Petru 3 cu 1. Prea iubiților, aceasta este a doua epistolă pe care vă scriu. În amândouă caut să vă trezesc mintea sănătoasă prin înștiințări. Observați? Dumnezeu caută să ne trezească mintea sănătoasă. Ca noi să ne trezim la realitate. Și auziți, următorul verset spune... ca să vă fac să vă aduceți aminte de lucrurile vestite mai dinainte de Sfinții Proroci și de porunca Domnului și Mântuitorului nostru dată prin apostolii voștri, auziți? Petru face referire la cuvintele acestea pe care eu le-am citit acum. De porunca asta că el trebuie să revină, iar oamenii trebuie să fie gata, să fie pregătiți. Dar observați, spune versetul 3, înainte de toate, să știți că în zilele din urmă vor veni batjocoritori, plini de batjocuri, care vor trăi după poftele lor și vor zice, unde este făgăduința venirii lui, căci de când a adormit părinții noștri, toate rămân așa cum erau de la începutul zidirii. Ei, vedeți dumneavoastră, mulți batjocoritori sunt și în zilele noastre și spun, dar de când se spune că vine Domnul și n-a venit? Unii l-au programat să vină, dar Iisus spunea despre ceasul, ziua, ceasul, nu știe nimeni decât Tatăl din cer, mărească-i se numele. Pentru noi nu e altceva de făcut decât să luăm notă că Iisus revine. Iar noi, cum spune acolo cuvântul Scripturii, fiți gata, adică fiți pregătiți, indiferent că va trebui să murim sau ne va prinde momentul acela în viață, să fim transformați la o clipeală de ochi. Cuvântul de ordine, uitați-vă în capitolul 24, spune de aceeași voi,
Fiți gata, căci Fiul omului va veni în ceasul în care nu vă gândiți. Și pentru cei din generația lui Noe a fost spus că vine potopul și taica Noe construia, lucra la acea corabie și mulți vedeau multe lucruri. Mă gândesc când au văzut că intră animalele pereg, pereg, când au văzut câte lucruri pune Noe în corabie și eu cred că și atunci rădeau de el și spuneau, taica Noe-i senil. Cred că îl batjocoreau și spuneau, ce te-ai după moșul ăsta? Și țineți cont că el a avut rude, a avut prieteni, a avut nepoți, a avut oameni pe care îi cunoștea și puteau să vadă modul lui de trăire. Însă au zis, nu-i timp pentru asta. Însă a venit un moment când a început ploaia și o să revin asupra acestui lucru și Dumnezeu a încuiat ușa. Mulți ar fi vrut să intre, dar cum zic englezii, era too late, era prea târziu. N-aș vrea să fie prea târziu pentru nimeni. Noi facem evanghelizare pentru că vă iubim. Noi facem evanghelizare pentru că asta e porunca Mântuitorului iubit. Ca oamenii să audă Evanghelia, să se întoarcă la Dumnezeu și să se pregătească pentru marea întâlnire cu Domnul Iisus Hristos, mărească-i se numele în vecii vecilor. Haideți acum să vedem generația asta de oameni cu care seamănă generația noastră. Prin ce era caracterizată? Patru lucruri vă voi prezenta în seara asta despre ei. Primul lucru l-am numit o generație care a fost îndreptată spre rău. Auziți? Vreau să fiu cât mai aproape de textul care ne comunică astfel de lucruri. Puneți, vă rog, Geneza, capitolul 6, versetul 5. Și observați ce spune aici Dumnezeu despre generația asta. Moise, autorul Pentateuhului, implicit a cărții începuturilor, cărții Facerea sau cărții Geneza, vă rog, observați, spune așa, că Domnul a văzut că răutatea omului era mare pe pământ și că toate întocmirile gândurilor din inima lui erau îndreptate în fiecare zi numai spre rău. Și am zis, o generație care a fost îndreptată spre rău. Observați, ne uităm la oamenii din zilele noastre. Parcă există așa o cursă atletică, parcă se iau la întrecere oamenii să facă cât mai mult rău și de multe ori unul altuia. Durerea e că răutatea asta a pătruns atât de adânc în structura ființei umane, încât comit oamenii lucruri inimaginabile. Nu s-ar fi gândit cineva să facă astfel de lucruri. Se întâmplă de multe ori că poți vedea la copii mici, adolescenți care comit asemenea grozăvie, că stai și te miri cum putea să facă așa ceva. Nu știu, frații, își aduc aminte, frate Grigore, când mergeam într-o misiune în Ucraina și undeva aici, drumul numărul 9 a fost blocat. Și noi n-am putut trece, trebuia să ajungem undeva la o comunitate de voloh, eram cu o echipă de frați în misiune și când să trecem, stăteam acolo, ne-am coborât, era într-o localitate de asta, de români aici. Și noi am coborât din mașini, ne-am interesat ce e aici și mă rog, ni s-a spus că un băiat, mă rog, văzând filme, văzând lucruri din astea pe care, știu eu, l-au făcut să le dorească și el să le comită. I-au cumpărat, se pare, părinții tot felul de săbi din alea ninja și, eu știu, cuțite câte altele. Și avea un prieten de jocă și la un moment dat, cum necum, ce-a vrut el să experimenteze,
cum spun psihologii de la Hollywood, că ceea ce vezi ajunge să pună stăpânire pe tine, te stăpânește. Și a ajuns să-și omoare pe băiatul acela. Problema era că, până la urmă, nu știu cum, mă rog, părinții cu relațiile lor l-au scos și oamenii erau revoltați cu frică că acel copil va comite și alte și alte acte din astea. Nu intru mai departe în detalii. Ce vreau eu să vă spun, că observăm modul în care răul se propagă. Vedem în zilele noastre că parcă e așa o întrecere din asta. Citeam cândva și termenul în limba ebraică, pentru aici, așa cum vedeți, toate întocmirile gândurilor din inima omului, cuvântul acesta întocmir vine din aceeași rădăcină în limba ebraică pentru cuvântul olărit. Și înseamnă a întocmi, înseamnă a modela ca un olar. Observați? Și de multe ori vedem astfel de lucruri făcute de oameni, unul altuia. Te uiți în zilele noastre la situațiile astea în care oamenii se găsesc. Te doare sufletul când vezi, așa cum spune în versetul 11, vă rog, priviți aici în cuvântul Domnului, Geneza 6 și versetul 12, acolo spune ceva foarte interesant, observați, Domnul s-a uitat spre pământ și iată că pământul era stricat, căci orice făptură stricase calea pe pământ. Te uiți că oamenii nu mai au direcție, întreb unde te duci. Și de multe ori ajung oamenii în punctul acela în care își făuresc, dacă vreți, planuri. Au câte o direcție, însă la un moment dat rămân blocați, neștiind care va fi finalul lor. Unde vor ajunge destinația lor? Mi-aduc aminte că în urmă, cu câteva secole, în Florența, renumitul oraș al Italiei, un tânăr absolvise o școală de avocatură. Foarte bucuros că a obținut diploma. Prin cetatea aceea era cu diploma în mână și fugea așa bucuros și la un moment dat dă ochii cu o personalitate marcantă din vremea aceea cu numele de Felipe Neri. Și când îl vede pe omul ăsta, se oprește, îl salută, iar Felipe Neri îl întreabă pe acest tânăr, voios, bucuros, sărind așa de pe un picior pe altul cu o diplomă în mână, de ce așa de bucuros? De ce ești așa de bucuros? La care tânărul spune, am absolvit o școală. Și Neri îi pune o altă întrebare, și ce vei face acum? Acum, zice, mă voi duce la un avocat bun de aici, din cetatea asta. Și vreau să deprind bine tainele avocaturii. Și după aceea, zice, după aceea vreau să-mi deschid eu propriul meu birou de avocatură și să profesez, să fiu un bun avocat. Și după aceea, zice, după aceea vreau să mă și căsătoresc. Și după aceea, păi vreau să am și copii, să îmi fac un viitor și copiilor mei și așa mai departe. Și după aceea răsună în urechile lui întrebarea, zice, după aceea vine vremea când va trebui să mă pensionez. Și după aceea, voi sta cu nepoții, voi îngriji de ei. Și după aceea, și se uită tânărul ăsta, rețineți, acum era cu diploma în mână, și îl duce așa un pic, că normal așa trebuie să meargă fiecare, să se gândească și la viitor. Și zice, greu, după ce voi muri? Și Neri nu-l scapă. Și după aceea, și-o ridicat din numeri și nu mai știu ce să spună. Vedeți dumneavoastră, în seara asta, suntem puși în fața acestui lucru.
oamenii nu mai au nicio direcție. E o cântare de-a noastră care spune: tu te-ai întrebat vreodată, după moarte, unde fi? Unde îți vei petrece timpul, viața ta din veșnicie? Ne-am întrebat. Avem o altă cântare care se duce, spune, se duce viața ca un nor. Prima strofă e ca un vis, eu mă duc direct la două. Se duce viața ca un nor, pe marele necunoscut, pe oceanul veșnicilor atâți au trecut și tu vei trece, nu uita. Depinde cum te-ai pregătit. Spre veșnicie vei zbura, spre infinit. Ești pregătit să zbori când ceasul va suna? Iisus spune: fiți gata. Ești gata? Sau ești prins în mreaja acestor lucruri? Acestor lucruri în care se găseau acești oameni îndreptați spre rău, să facă fel și fel de lucruri, să-și strice calea, să nu-i mai intereseze Dumnezeu, să nu-i mai intereseze biserica, să nu-i mai intereseze cele sfinte decât plăceri, chefuri, distracții și tot ce vreți. Și uitați-vă dumneavoastră, revenind la Geneza 6:5, de ce este capabilă inima omului? Inima asta despre care prorocul Ieremia spune este deznădăjduit de rea și nespus de înșelătoare și deznădăjduit de rea. Din ea pleacă fel și fel de acțiuni. Uitați-vă, scrie în Marcu, la capitolul 7, de la versetul 21, Domnul Iisus spune că din inima omului, observați ce acțiuni pleacă: gândurile rele, preacurviile, curviile, uciderile, mai departe, furtișagurile, lăcomiile, vicleșugurile, înșelăciunile, faptele de rușine, ochiul rău, hula, trufia, și auziți ce mai spune acolo? Nebunia. Auzi, toate astea pleacă din inimă. Toate întocmirile gândurilor din inima omului erau îndreptate numai și numai spre rău. Nu uitați-vă, vă regăsiți în vreunul din asta. Nu trebuie să spuneți. De asta spune Biblia. Spune Alexander Solzhenitsyn, un rus. A avut rușii și au și acum oameni cu frică de Dumnezeu. Asta era cu frică de Dumnezeu. A primit premiul Nobel. A descris ororile gulagului sovietic. A ținut o cuvântare în fața Congresului Statelor Unite ale Americii, acest om. Și a vorbit despre multe lucruri, dar în același timp spunea, printre altele, oamenii au uitat de Dumnezeu. De aceea li se întâmplă atâtea lucruri rele. Însă tot omul ăsta spune într-o împrejurare că linia despărțitoare dintre bine și rău nu trece nici prin partidele politice, nici prin clasele sociale, ci prin fiecare inimă de om. Auzi? Prin inima fiecărui om trec astfel de lucruri. Eu și dumneata aud că Domnul Iisus Hristos spune: eu revin. Tu trebuie să veghezi. Vegheați, dar că nu știți când vine Domnul Iisus, spune. Nu știți când va avea loc revenirea mea, fiți gata. Dar eu ce fac în timpul ăsta? Las inima asta să facă fel și fel de lucruri, să întocmească fel și fel de planuri îndreptate numai spre rău, adică spre lucrurile astea. Sau eu îi dau inima lui Dumnezeu, cum zice Solomon: fiule, dă-mi inima ta și să găsească ochii tăi plăcere în căile mele. Cât să soare gata să facă asta? Spuneți-mi. Vedeți, dacă noi nu dăm inima Domnului Iisus, ea e capabilă de tot felul de acțiuni. De aceea vedem atâtea divorțuri, de aceea vedem atâția copii abandonați,
De aceea vedem atâtea crime, de aceea vedem atâta violență, pentru că, bine spunea acest mare om, și toți ați învățat la fizică despre el, se numește Albert Einstein, acest fizician, care într-o împrejurare spunea: nu puterea exploziei unei bombe atomice mă îngrozește, ci puterea răutății inimii omenești, forța ei de explozie. Auzi ce spunea el? Spre rău. Asta mă face pe mine. Asta mă uimește. Forța ei de explozie spre rău. Și vedeți când inima asta, că nu-i organul ăsta care pompează sângele, ne uităm spre el, ci centrul ăsta de comandă al ființei umane, sediul sentimentelor, al voinței, sediul ăsta de unde pleacă absolut toate acțiunile, dacă nu-i sub controlul lui Dumnezeu, omul e capabil să facă orice. Tu cum te găsești? Ține cont că eu fac legătura, Domnul Iisus spune, eu vin curând. Și El spune: vegheați, dar pentru că nu știți ziua când vine Domnul. Și mai spune: voi, dar fiți gata. Cum suntem noi? Suntem așa? S-am lăsat inima noastră să modeleze fel și fel de lucruri și să mă asemăn cu cei din generația lui Noe, care, ați auzit, era o generație care a fost îndreptată spre rău. Doamne, păzește-ne! Iar dacă în seara asta ești aici și ai fel și fel de lucruri și acțiuni îndreptate spre rău, dacă, știu eu, trăiești în tot felul de lucruri și poate nu știe nimeni, poate părinții tăi gândesc că ești bun de pus în icoană și s-ar face tablou că ești de bun. Poate soția ta zice: așa soț nu mai are nimeni cum am eu. Și tu cine știe cât te face nascuns? Poate tu ca soție, soțul tău zice: o, soția mea zice că mai ca preci stai. Dar cine știe cum trăiești? Ascultă-mă bine, Iisus vine și tu trebuie să știi un lucru, că nu știi când vine și trebuie să fii gata. Iar dacă tu te complaci în lucrurile, faci lucrurile, bagă bine de seamă că va veni ziua aceea și te va găsi nepregătit. Duhul Domnului, mă rog să coboare seara asta aici, să ating orice ființă în locul acesta și Dumnezeu să facă schimbări. Amin. Al doilea lucru pe care aș vrea să-l observăm și o să caut să mă duc mai repede, despre generația asta am zis, o generație care a fost preocupată de lucruri pământești. Sau dacă vreți, o generație dominată de materialism. Hai să fie formularea asta. Dominată de materialism. Vedeți, spunea unul din mari oameni, un episcop al bisericii, l-au numit unii fericit, alții sfânt, Sfânt Augustin. A slujit în mod deosebit în nordul Africii. A avut un rol important în istoria creștinismului. Și omul ăsta a spus că două verbe au ridicat două mari imperii. Verbul avia a ridicat imperiul posesiunilor materiale, iar verbul a fi a ridicat imperiul Duhului, imperiul posesiunilor spirituale. Și observați că fiecare om e, dacă vreți, caracterizat fie de verbul a avea, fie de verbul a fi. Majoritatea oamenilor sunt caracterizați de verbul a avea. Parcă n-a fost niciodată o goană așa de mare după a avea, după a fi cineva. Exact cum spune Domnul Iisus Hristos când caracterizează generația Lui, El spune că oamenii din vremea respectivă, în Matei, capitolul 6, de la versetul 31, spune, îndeamnă atunci când le vorbește de împărăție, când le spune să strângă comor în cer unde nu le mănâncă, citim versetul 19-20 din capitolul 6.
nu vă strângeți comori pe pământ unde le mănâncă molile și rugina și unde le sapă și le fură hoții, ci strângeți-vă comori în cer unde nu le mănâncă molile și rugina și unde hoții nu le sapă, nici nu le fură. Și apoi, în versetul 31 spune, nu vă îngrijorați, dar zicând ce vom mânca sau ce vom bea sau cu ce ne vom îmbrăca. Și e drept că spre asta se îndreaptă oameni și sunt caracterizați în zilele noastre. Care mai decât? Numai să mănânce, numai să bea, băuturi fine, n-auzi decât de una, decât de alta, îmbrăcăminte, nu? Zice, cu ce ne-am îmbrăcat? Acum, dacă altă dată se bucurau oamenii de hainele alea pe care le aveau și cele mai multe le confecționau, i-am prins și din alea, ce să vă spun? Am umblat și știu. E, acum, nu-i numai să fie firmă, știi? Spuneam eu undeva că o bătrânică a auzit și ea din nepoți și tot a zis că ce nepoții ăștia mie numai haine de fermă vor, știi? Dar i-au gândit că dar nu vor. Cine mai vrea fermă, spuneți? Nimeni nu mai vrea, numai scrie ceva aici. Gonă! Numai după asta. Ei, observați? Toate astea caracterizau și generația aceea, observați, cum s-a întâmplat în zilele lui Noe, în adevăr, cum era în zilele dinainte de potop, versetul 38, când mâncau și beau, se însurau și se măritau, până în ziua când a intrat Noe în corabie. Matei 24, 38, puneți să vadă toată lumea, focalizați-vă privirile, observați, asta îi caracteriză. Auzi, să mânci, să bea, apoi mai există pasajul acesta din Luca 17, 26, 27, un text paralel unde e surprins și aspectul acesta unde Domnul Iisus Hristos spune despre oamenii ăștia aceste lucruri, da? Beau, mâncau, versetul 26-27, da? Mâncau, beau, se însurau și se măritau până când ziua a intrat în corab. Comentatorii Scripturii indică însuratul și măritatul e ceva normal. Dar ceea ce indică aici textul ăsta e că se însurau și se măritau de mai multe ori, înțelegeți? Căsătorii de probă. Nu vedeți, dumneavoastră, în Maramureșul ăsta nostru istoric. Pe altă dată era rușine să auzi că au făcut copil din flori, coptil, cum să zice, nu? Să trăiască, cum a zis o bătrânică, zice, a întrebat-o, dar nepoată, zice, e măritată, nu, zice, trăiește în combinaș, înțelegeți? Dar pe câte combinașe vreți acum? Înțelegeți? Nu nici concubinaș, tot ce vrei, orice. Și oamenii trăiesc, dar uitați-vă ce spune Biblia. Mâncau, beau, se însurau, se măritau până în ziua când a intrat noi în corabie. Și a venit potopul și ziceți ce scrie. I-a prăpădit pe toți. Nu i-am scris asta, nu am scris eu Biblia. Iisus spune asta, auziți? El spune despre generația aceea. Noi suntem o generație care se aseamănă cu generația aceea din vremea lui Noe, în care observați scopul oamenilor, nu-i decât mâncare, băutură, să zidească, să facă. Și ce scrie acolo? În seara asta, cuvântul lui Dumnezeu ne provocă pe toți. Noi cum suntem? Rețineți ideea, Iisus revine. Nu știm ceasul, ziua? Biblia spune vegheați, adică știi ce înseamnă? Este verbul acela grecesc, e un imperativ. Gregoreo, o veche permanentă cu ochii în patru, asupra vieții tale, asupra modului cum vorbești, la ce te uiți, cum trăiești și așa mai departe, înțelegeți? Și Biblia îmi spune că eu trebuie să fiu gata. Întrebarea se pune, dacă eu din cauza mâncării, băuturii, zideau, cum spune versetul acesta din 24, versetul vorbește despre toate lucrurile acestea, da? Și pe mine mă prinde în lucrurile astea. Și nu-s pregătit. Unde mă duc? V-ați întrebat. Dacă mă prinde cu viața neorânduială,
Dacă trăiesc în concubinaj, căsătorit, însurat, fac tot ce vreau în lumea asta, pentru că scopul nu e altul decât plăcerea. Tot Augustin ăsta definea păcatul și auziți cum e definit păcatul. Păcatul e o părăsire a lui Dumnezeu și o preferință a omului pentru plăcerea lui. Și pentru plăcerile lui omul face orice. Numai să trăiască cum gândește el. Dar auziți, Traian Dorz, omul ăsta a fost în mișcarea Ostia Domnului. 18 ani a stat în închisoare, 18 ani însumați. A plătit un preț pentru credința în Iisus. Și într-una din poeziile sale căuta să trezească la realitate neamul românesc. Și să spună, sărmani alergători spre moarte, priviți cum vă înșelați mereu. Luptând pentru cununa lumii, o pierdeți pe-a lui Dumnezeu. Orbiți de patimi vinovate, robiți de-a timpului folos, răvniți a lumii fericire și o pierdeți pe-a lui Hristos. Și auziți refrenul cum spune, treziți-vă, treziți-vă, răsună azi un glas duios. Treziți-vă, treziți-vă, treziți-vă pentru Hristos. Mă rog în această seară ca Dumnezeu Sfântul să facă o cercetare vie oricărei persoane și fiecare să înțeleagă că dacă ești prins de lucrurile astea pământești, nu te interesează unde vei fi. Cum spunea Augustin, verbul a fi e verbul acela care definește posesiunile spirituale când într-o zi plec de aici. Dar unde îmi voi petrece veșnicia? O voi petrece cu Iisus dacă veghez, dacă sunt pregătit și mă las de toate lucrurile astea, că evanghelizarea tocmai pentru asta. Să ne lăsăm de păcate, să ne lăsăm de plăceri și să trăim o viață sfântă, o viață dedicată lui Hristos și Domnul să ne ajute. Uitați-vă cum spune Apostolul Petru când scrie întâia epistolă în capitolul 1, începând cu versetul 14. Puneți, vă rog. E un cuvânt. Hai, citim și 13. Uitați-vă aici. De aceea încingeți-vă copsele minții voastre. Observați cum Dumnezeu face apel la mintea noastră. La centru de comandă, fiți treji și puneți-vă toată nădejdea în harul care vă va fi adus la arătarea lui Iisus Hristos. Și apoi, ca niște copii ascultători, nu vă lăsați tărâți în poftele pe care le aveați altădată când erați în neștiință. Ci, mai departe, după cum cel ce v-a chemat este sfânt, fiți și voi sfinți în toată purtarea voastră. Adică, vedeți, dumneavoastră, sfinții, nu că îi punem pe pereți. Noi trebuie să fim sfinți. Adică să ne depărtăm de tot ce e rău, de tot ce e păcătos. Noi toți ne plângem de una, ne plângem de a. Dar cât să plâng că nu sfinți? Ia spuneți. Un poet român a trecut la cele veșnice. Eu l-am iubit, am avut harul să și-l cunosc, să stau la cursurile lui și să-l ascult. Ioan Alexandru, omul ăsta care a ajuns în Parlamentul României într-o împrejurare, a scris niște versuri și spune el, singura tristețe îngăduită omului de pe pământ, din care moartea izgonită e că nu-i sfânt. Dar spuneți, în cât să striști că nu sfinți, că nu trăiesc o viață separată de tot ce-i păcat, de tot ce-i mizerie? De aceea eu mă rog în seara asta, și zic încă o dată, Doamne, privește cu milă și îndurare spre noi toți. Lasă să coboare harul Tău peste biserică, peste prieteni, peste toți cât sunt aici. Și să înțelegem că generația lui Noe e o generație care era îndreptată spre rău, era o generație preocupată de lucrurile materiale, dominată de materialism, de plăceri și de tot ce vreți. Și Biblia ne spune, vegheați, să nu vă prindă și pe voi lucrurile astea. Și pregătiți-vă să fiți gata pentru a-L întâlni pe Iisus, Domnul să ne ajute. Și Biblia spune în Isaia, capitolul 55, versetul 7, e un cuvânt atât de frumos.
Și observați cât e de bun Dumnezeu. Zice să se lase cel rău de calea lui. Și omul nelegiuit să se lase de gândurile lui, să se întoarcă la Domnul, care va avea milă de el, la Dumnezeul nostru care nu obosește, iertând, slăvit să fie Domnul. Amin. Și tu poți face asta. Dacă în seara asta simți că ai lucruri în care ți-e dominată viața de materialismul ăsta, de plăceri, de chefuri, de mâncare, de băutură, de distracții, ascultă-mă bine, ieși din brejele acelor lucruri și caută să fii sfânt, trăind o viață dedicată lui Hristos și vei avea nădejdea că vei fi cu El acolo în veșnicie. Să ne ajute Domnul. Trei, observați un al treilea lucru care caracterizează generația asta care, cu care se aseamănă și generația noastră. O generație care a tratat cu indiferență mesajul și pe mesager. Auziți? O generație care a tratat cu indiferență mesajul și pe mesager. A? Mesajul era clar. Și uitați-vă, Dumnezeu a vorbit lui Noe și a spus cuvântul clar. Și Noe acest lucru l-a spus mai departe oamenilor din vremea lui. Fă-ți o corabie din gofer. Da, citim chiar de la versetul 13, 6 cu 13. Atunci Domnul Dumnezeu a zis lui Noe, sfârșitul oricărei făpturi e hotărât înaintea mea, fiindcă a umplut pământul de silnicie, iată acum am să-l nimicesc împreună cu pământul. Fă-ți o corabie din lemn de gofer, chiparos. Corabia aceasta s-o împarți în cămăruțe și s-o tencuiești cu smoală pe dinăuntru și pe din afară. Ei, versetul 17 citit, și iată că i-am să fac să vină un potop de ape pe pământ ca să nimicească orice făptură de sub cer care are suflare de viață. Tot ce e pe pământ va pieri, dar cu tine fac un legământ. Să intri în corabie tu, fiii tăi, nevastă ta și nevestele fiilor tăi împreună cu tine, din tot ce trăiește așa mai departe. Și observa ce face noi. Noi, predic, ați auzit, repet, acel cuvânt din 2 Petru, capitolul 2, omul acesta, mesajul îl transmite mai departe altor oameni și le spune, uite ce are să se întâmple. Și versetul 5, din 2 Petru 2, 2 cu 5 spune așa, dar n-a cruțat el lumea veche, ci a scăpat pe Noe, acest propovăduitor al neprihănirii. Auzi, omul ăsta predică, omul ăsta a vestit cuvântul Domnului și dacă vă uitați în Evrei, capitolul 11, ni se spune în versetul 7, prin credință Noe, când a fost înștiințat de Dumnezeu despre lucruri care încă nu se vedeau, și plin de o teamă sfântă a făcut un chivot ca să scape casa. Prin el a osândit lumea și a ajuns moștenitor al neprihănirii care se capătă prin credință. Și cum spuneam în introduce, dar câți norăți de el? Și o zic, dar cine a văzut ploaie? Dar cine a văzut astfel de lucruri? Înțelegeți? Oamenii n-au ținut cont și vedeți, l-au tratat cu indiferență. Cu indiferență mesajul și pe mesager, scumpii mei. Dacă ar fi să spun eu în seara asta, eu n-aș putea spune că mă tratați cu indiferență. Văd că ascultați, e, dacă vreți, eu simt o prezență a lui Dumnezeu în acest loc, însă vreau să vă spun mai mult decât atât. Nu rămânem doar la o predică, că o predica bumbar sau o predica predicatori, cum i-ați auzit în fiecare seară oameni chemați de Dumnezeu, hăruiți cu darul, cum trebuia să vină și în seara asta. Dar ascultați bine, mulți ascultă o predic și rămâne doar o predic. Mulți aud mesaj, a fost un mesaj, a fost ăla un predicator și a zis, noi suntem niște oameni, atât. Oameni ca și voi, cum zicea
Ilie supuși a celor slăbiciuni. Însă vedeți dumneavoastră, mesajul nu e al nostru. Mesajul e al lui, a marelui stăpân. Și mesajul, repet încă o dată, este că Iisus a spus, eu vin curând, El vine. Nu știm ceasul, dar trebuie să veghem și să fim pregătiți. Așa de frumoase cuvinte sunt aici când spune Domnul Iisus, ridică întrebarea asta, care este deci robul credincioș înțelept pe care l-a pus stăpânul său, versetul 45, Matei 24. Oare câți vor fi din noi astfel de oameni înțelepți? Uitați-vă cum spune Apostolul Pavel când scrie epistola asta către Efeseni, capitolul 5, de la versetul 14, zice, de aceea zice, deșteaptă-te tu care dormi, scoală-te din morți și Hristos te va lumina. Și versetul 15, uitați-vă ce spune aici, versetul 15, luați seama de să umblați cu băgare de seamă, nu ca niște înțelepți, ci ca niște înțelepți. Și spune următorul verset, răscumpărați vremea, că zilele sunt rele. Doamne, fă ca nimeni să nu trateze cu indiferență mesajul, nici mesagerii. L-au batjocorit pe Noe, însă Noe a avut dreptate. Întotdeauna Dumnezeu are ultimul cuvânt, a avut și va avea dreptate, slăvit să fie El. Și în al patrulea rând și ultimul, închei. Generația asta, care seamănă cu generația noastră, în al patrulea rând, ceea ce i-a caracterizat este o generație care a plătit scump ignoranța ei. Generația care a plătit scump ignoranța ei. Auziți ce spune versetul 39? Și n-au știut nimic. Auziți? Și n-au știut nimic până când a venit potopul și a luat pe toți. Tot așa va fi și la venirea Fiului Omului. Matei 24:39, da? Uitați-vă bine. Și n-au știut nimic până când a venit potopul și a luat pe toți. Tot așa va fi și la venirea Fiului Omului. Dom'le, acum, în vremea asta, aere informatici, când pe un stic aduni atâta informații, când ai atâtea cărți, când toată lumea știe citi, când auzi, pe cum să fii ignorant, să nu știi nimic, să poate. Ei, uite că unii vor să nu știe nimic, nu interesează. Și ăștia nu că n-am știut, au tratat cu indiferență. Las pe moșul, are vreme să facă el corăbii. Câți nu zic și în zilele, nu ne interesează. Și observați cât de scump au plătit ei pentru ignoranța lor. Înțelegeți? Au fost luați prin surprindere. Spune, până când a intrat Noe în corabie. Observați acolo? Spune cuvântul Scripturii, toate au intrat acolo și la un moment dat, spune cuvântul Scripturii, că odată generația asta a fost luată prin surprindere, apoi a fost total nepregătită. Observați, total nepregătită. Și dacă vă uitați, aici ni se spune și Dumnezeu a închis ușa după el. Puneți versetul 16 din Geneza 7, auziți? Apoi Domnul a închis ușa după el. Versetul 8. Geneza 7 cu 16. Dumnezeu a închis ușa după el. Ei, într-o zi toate astea se vor întâmpla. Vedeți, scumpii mei, noi trăim în vremea asta și fiecare este responsabil de ce face cu viața lui. Noi predicăm, vestim cuvântul lui Dumnezeu, însă, 16, însă, fiecare dintre noi răspunde de ce face cu viața lui. La un moment dat, noi ca oameni suntem puși în postura asta, să privim în Scriptură și să vedem cum erau generațiile acestea. Dacă tot pune 7 cu 16, acolo se poate vedea modul în care Dumnezeu intervine. Generația asta plătește scump. N-aș vrea să plătească nimeni așa cum au plătit ei. Într-o zi, cum zice o cântare de-a noastră, când cântăm noi despre harul lui Dumnezeu, ușa se va încuia și va fi prea târziu. De aceea, într-o seară ca asta, după ce am văzut
cele patru lucruri despre generația de oameni cu care se aseamănă generația noastră. O generație îndreptată spre rău. O generație care a fost preocupată de lucruri pământești. Mâncare, băutură, zideau, sădeau, sânsurau, sămăritau. O generație care a tratat cu indiferență mesajul și pe mesager și apoi o generație care a plătit scump pentru ignoranța ei. Dragii mei, cu ce vom pleca de aici? În seara asta am dorit să vă spun despre faptul că Domnul Iisus vine. El a spus și a arătat atât de clar că se va întâmpla acest eveniment. Multe semne trăim și vedem. Împlinite. Într-o zi se va întâmpla, cum spune aici, unul luat, altul lăsat. Într-o bună zi, Iisus va reveni și mulți vor fi schimbați la o clipeală de ochi și cei din morminte vor ieși afară din el. Eu vreau să te provoc la meditație acum. Tu te-ai gândit ce se va întâmpla cu tine? Acum poți fi tare, poți fi mare. Dar vedeți, când vine un diagnostic crunt, când vezi oameni care își numără zilele, săptămâna asta am trecut la cineva, acolo și am văzut mai mulți la oncologie. Eu în fiecare zi primesc câte, știu eu, o cerere de rugăciune, sunt pe un grup din ăsta, în fiecare zi cineva e într-o situație. Și azi dimineață ne rugam, un om cu 5 copii a căzut de pe schelă într-o situație critică, 30 și ceva de ani, nu-i deloc ușor. Nu știi niciodată ce se întâmplă. Nu știm niciodată când plecăm de aici. V-ați gândit? Suntem pregătiți pentru a ne întâlni cu El? Uitați-vă, Apostolul Pavel spune în epistola a doua către Timotei, știe că va fi decapitat, știe că va fi omorât în timpul împăratului roman Nero. Și omul ăsta scrie o epistolă. Puneți 2 Timotei, capitolul 4, versetul 6. Și el spune, eu sunt gata să fiu turnat ca o jertfă de băutură. Vorbește cu privire la moartea lui. Și clipa plecării mele este aproape. Observați? Eu sunt gata, spune. M-am luptat lupta cea bună, spune el, următorul verset. Mi-am isprăvit alergarea. Am păzit credință. Seara se vorbea lacrimi și credință. Am păzit credință. Și de acum, versetul 8, mă așteaptă cununa neprihănirii, pe care mi-o va da în ziua aceea Domnul Judecătorul cel drept, și nu numai mie, ci tuturor celor ce vor fi iubit. O, Doamne, privește în seara asta spre noi. Fă să ne facem o analiză în seara asta, invit, haideți să ne ridicăm, să vin în față, haideți să cântați o cântare, vă pune Domnul pe inimă. Și apoi aș vrea să intrăm în rugăciune și aș vrea să ne rugăm, ascultați-mă, în timpul cântării, în timpul rugăciunii să ne cercetăm, să privim spre Marele Stăpân, spre Marele Dumnezeu, ascultă-mă, nu lăsa să treacă seara asta. Și dacă Pavel spunea, eu sunt gata, puneți întrebarea, dacă vine Domnul la noapte, ești gata? Dacă te cheamă noaptea asta, ești gata? Sunt întrebări la care trebuie să răspundem. Ascultăm cântarea. Amin. Ne-ai promis că într-o zi vei reveni, să fim gata. Cuvântul tău se împlinește zi de zi, să fim gata. Ne este dor de tine, Domnul nostru, vino mai degrab la noi. Într-o dimineață, pe nori voi vedea împreună.
forțe mă va ține și mâna va lua. Lacrima pe față, atunci nu voi avea. Iisus cu oasa mână, durerea va lua. Într-o dimineață, pe nori îl voi vedea. În brațe mă va ține și mâna va lua. Lacrima pe față, atunci nu voi avea. Iisus cu oasa mână, durerea va lua. Nu știm ceasul când pe noi vei apărea, să fim gata. Lucrând-o, Doamne, Te vom aștepta, să fim gata. Mireasa Ta vechează în așteptare, vino mai degrab la noi. Într-o dimineață pe noi ne voi vedea. În brațe mă va ține și mâna va lua. Lacrima pe față, atunci nu voi avea. Iisus cu oasă mână, durerea va lua. Într-o dimineață pe nori îl voi vedea. În brațe mă